Cercetătorii de la NASA au declarat că unul dintre cei mai mari asteroizi detectați până acum se îndreaptă către planeta noastră. În timp ce au spus că cel mai probabil nu va avea loc o coliziune cu Pământul, efectele unui astfel de eveniment ar fi catastrofale, similare cu cele ale asteroidului uriaș care a căzut pe planeta noastră în urmă cu 66 de milioane de ani și a provocat dispariția peste 70% din animalele terestre. Vorbim despre corpul ceresc responsabil cu dispariția dinozaurilor. Uriașul asteroid detectat și monitorizat de NASA a fost numit 527681998ORY2, un nume foarte neinspirat, știu. NASA a spus că traiectoria sa este în continuă supraveghere. Cercetătorii din cadrul Centrului NASA pentru studierea obiectelor din apropierea Pământului ne oferă actualizări cu privire la această situație. După ce au fost analizate datele, cercetătorii au spus că acest asteroid călătorește cu 31.320 de km pe oră, are un diametru de aproximativ 4,1 km și dacă va lovi planeta noastră, este suficient de mare astfel încât să provoace daune majore nemai văzute. Se așteaptă ca asteroidul să se apropie de Pământ pe data de 29 aprilie 2020. Din nou, cu toate că NASA a declarat că cel mai probabil va rata planeta noastră, cercetătorii au estimat că va trece pe lângă noi cu doar câteva milioane de kilometri, chiar dacă pare mult atunci când ne raportăm la dimensiunile sistemului solar, câteva milioane de kilometri înseamnă o aruncătură de băți. Până și Marte, cea mai apropiată planetă de noi, se află la numai puțin de peste 260 de milioane de kilometri. Acestea fiind spuse, trebuiesc luate măsuri și cercetătorii trebuie să stea cu ochii pe activitatea asteroidului. Ei au spus că totuși ar putea avea loc o coliziune cu planeta noastră dacă traiectoria curentă a asteroidului se schimbă. Tocmai acest lucru face ca spațiul universului nostru să fie atât de maiestos. Nimic nu este bătut în cuie și cele mai mici schimbări ale corpurilor cerești pot avea efecte masive asupra evenimentelor viitoare. În timp ce scanează cosmosul, cercetătorii de la NASA găsesc mai multe obiecte cerești. Potrivit acestora, sunt mai mult de 25.000 de asteroizi în apropierea planetei noastre, cu o dimensiune minimă de 140 de metri. Deci, sunt o mulțime de alte obiecte care ne pot amenința planeta în viitor, unele având un diametru de câțiva kilometri. Astronomii scanează spațiul cosmic în căutarea corpurilor cerești din apropierea Pământului, cum ar fi asteroizi de diferite dimensiuni, care pot distruge civilizația noastră și viețuitoarele terestre. A fost găsit un obiect celest numit 2002PZ39 și a ținut prima pagină a ziarelor. NASA a confirmat că acest asteroid s-a apropiat de planeta noastră, adăugând că avea o viteză de 54.710 km pe oră. În ciuda agitației create de mass media în 2002, cercetătorii au ieșit în fața publicului și au declarat că nu va avea loc o coliziune cu planeta noastră și că dimensiunea acestuia este cu mult mai mică decât a asteroidului care a dus la dispariția dinozaurilor. Obiectul celest a trecut pe lângă planeta noastră pe 15 februarie 2002, iar NASA a făcut următoarea declarație. Asteroizii potențial periculoși sunt clasificați în prezent pe baza parametrilor în urma cărora se decide potențialul corpurilor cerești de a se apropia periculos de aproape de Pământ. Cercetătorii au adăugat că în urma examinărilor amănunțite, asteroidul în cauză are un diametru de 960 de metri și că o coliziune cu planeta noastră ar declanșa un lanț de evenimente nu tocmai pozitive și, în plus, poate declanșa inclusiv erupții vulcanice fără precedent. Este important ca astronomii să efectueze cercetări amănunțite ale acestor obiecte cerești primejdioase imediat ce sunt observate pentru prima dată. Detectarea asteroizilor periculoși din timp este esențială nu numai pentru siguranța noastră, dar și pentru studierea și înțelegerea comportamentului lor în spațiu. De exemplu, în 2018 au fost observați 91 de asteroizi mai mici care au trecut chiar pe lângă planeta noastră, albastră și fragilă.
Lucrul cel mai înfricoșător este că dintre cei 91 de asteroizi, doar 30 au fost observați anterior, însă cu doar câteva luni înainte să se apropie amenințător de mult de noi și doar 2 dintre ei au fost detectați cu un an înainte ca acest eveniment să se transforme într-o catastrofă. Acest lucru înseamnă că 89 dintre acești asteroizi au fost nedetectabili până când s-au apropiat de noi în 2008 și doar 2 au fost observați cu ajutorul tehnologiei din prezent. Acest lucru ne demonstrează cât de amenințătoare pot fi corpurile cerești mari. Voi ce credeți despre asteroizii din apropierea Pământului? Ne vor amenința planeta într-o zi catastrofală din viitor sau vom dispune de tehnologie avansată cu ajutorul căreia să-i evităm cu succes? Fii sigur că ne răspunzi în rubrica de comentarii. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!